Haide, haide, haide! Haide, haide! Mare accident în turul Turciei. Am filmat în direct. Abi onu bırak, adam göremiyor orada. Totul. YouTube. YouTube mă, scrie nu pe râde, mă, că el. Nu râdem, ce? Dar a fost interesant. A picat unul, își dai seama că ăștia umblă grupați, înțelegi? Și e și în pantă, înțelegi? Și l-a picat, aia e, na. Am avut un vecin care sunt și grupați și face în bus, ciclism și e și el în ăsta. E suficient să atinge cu unul și îi aruncă, na. La ONU. Foarte nimeni de Hai că nu e așa de grav la ridicat. Ce am ori genunchiere la asta, extreme, nu? Se suie pe bici și dau drumul. Dar eu nu văd ce s-a lovit așa de... Nu mai pot. Ce ai, mă, că te lovești de paralizezi? Ce ai? Îți dai seama că au dărâmat alea? Peste mine a dat mașina și... Numai când a dat cu țeasta până... Peste mine a dat TV-ul. M-a dat mașina și m-am ridicat și... Cum a dat mașina peste tine? Eram pe bicicletă și a intrat în mine. M-a fost o dană, am zburat 10 metri. Era supărat. Nu te-ai... Dar ceilalți nu par chiar așa afectați. Da, dar mi-a... Au venit paramedicii. De ce m-au scăpat? Nu le-au scăpat? Aziz, abi Tahsin abiye telefon et. Deci dăm și sunt eroi incidentului. Am filmat în direct tot, știi, nu? Vin și eu, sau cum e? Nu pot să plec aici mai în direct. YouTube-ul e acolo. Deja pleacă. Cum ai YouTube? I-am prins în direct. Filmam. Nu dă garma, dar să vezi când vin grupați, nu că nu îngar sabuși. Nu mă, nu, uite, uite, că sunt mulți, vezi? Dar acum e suficient să te arunce un pic, foc. Știi?